Pentru a pregăti mucenicii muntenești sau mucenicii fierți, avem nevoie în primul rând de mucenici. Eu am din aceștia deja pregătiți, nu i-am făcut în casă, pentru că este mai simplu așa. 250 de grame de nucă tocată, 250 de grame de zahăr, coaja rasă de la o portocală, dacă vă place puteți folosi și coaja rasă de lămâie, puțină sare, 2 plicuri de zahăr vanilat și o esență de rom, batoane de scorțișoară și scorțișoară în praf. Am pus o cratiță pe foc cu 3 litri de apă, iar în apă voi pune scorțișoara, praful de sare, coaja de portocală și zahărul. Punem și zahărul vanilat și lăsăm oala cu apa pe foc până când apa va începe să fiarbă. Acum că apa a început să fiarbă, adăugăm mucenicii, amestecăm și lăsăm mucenicii să fiarbă pentru 8-10 minute sau până când mucenicii se ridică la suprafață. Acela este un indiciu că mucenicii sunt fierți. Mucenicii au fiert. Acum adăugăm 2-3 linguri de nucă. Avem grijă să lăsăm ceva nucă și pentru servit. Punem și scorțișoara în praf și esența de rom. Dacă nu vă place aroma de rom, o puteți omite. Amestecăm. În acest moment puteți gusta. Dacă vi se pare că mai este nevoie de zahăr, mai adăugați. La mine este bine așa. Acopăr cu un capac și las mucenicii deoparte pentru o ore înainte de a-i servi. Așa arată mucenicii pregătiți de mine, mucenicii muntenești, cei care se fac cu precădere în zona Olteniei, Munteniei. Eu sper să vă placă și vouă rețeta și să o încercați și voi. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și ne vedem data viitoare cu o nouă rețetă. Pa, pa!